Am videoclip, asta de mă jucat ăsta real, exact. N-am instalat și am postat Spider-ul ăsta. Am uitat ceva. Merită să dați like, subscribe și comentarii. Idei de jocuri ca să ne jucăm. Să trimiteți și să trimiteți un filmuleț cu jocuri ca să văd și eu cum e. Am postat Spider-ul ăsta pentru că de bază la început. Am pănit și el și de prima. Hai să vedem cine va pica. Rare. Și era pe bune. Da. Să aude vocea foarte puțin, am uitat să o dau. Și ea se băga mese. Vámonos! Acum cu Pilu Punch. Yeah, the baby. Dăm puțin mai încet, că să vedem că și lucru. Showtime! Asta e. Team Punch! El pune mai tare. Hai panică, o batem panică. Face the Fury! Da, eu sunt. Face the Fury! Ce-mi dă? De ce nu fac asta? Da, și ce să zic? Eu câștig meciul de aici. Eu cred că asta de foarte mult. Da, știu că s-a mișto stare de băi. Asta înseamnă că rămân că nu știu cine. Dar o să nu din nou ăsta după. Eu sunt unul mulțumit. Pentru că evident, poate că va pica și nouă ceva mai bun. Am o dubletă sau o... Să se... Ce este să facem? Am zis nu bată. Ce ca să dea? N-am reușit. Și epic. Epic! Uite să-mi dea epic. Wow. E bine că ți-am făcut. Am revenit. Ce avem aici? Ce dacă? O să mă și pe greche. Mai e puțin. Până mă putea să la 200 am să bucătorească. La 200 de... La 250 de TP vom... Let's go! La misiuni și vom avea o grămadă de misiuni. Știu că 10-42 aproape 11, dar...
Nu ai like-uri, dacă nu ai like-uri, nu se bună de mine, dacă nu ai comentarii, nu vreau să văd. Să rezultezi. Dacă nu ai like-uri, să vezi, sunt pe cei bani. Și ceva de pe asta. Let's do this. Eu. Nu știu contul. Dacă trebuie pe telefonul ăla și ia acum alt telefon și trebuie la telefonul acela. Și să dea presat și nu am contul meu de blocat, că nu mai avem blocat. Și nu puteam, să nu puteam ia contul, pentru că le-au luat. Bling bling. Let's do this. Un singur meci și da, fac 400 de alea și fac o 100 de fel. Let's go. Vreau să fac 10, deci peste cam 9 ore. Nu știu ce am este distract în mine. Ia, stai, de ce îmi dai ăla? Da. Stai, de acela. Nu, al patrulea pe care am. Let's do this. Así me gusta.
Cam acesta a fost videoclipul. Ne vedem data viitoare.